Bună seara, toată lumea! Astăzi o să vă arăt cum să faceți un portal. E foarte simplu. Să începem. Și să începem. Mai folosesc niște scări. Să mă pot urca. Acum păsați pe asta. Voi și așa. Mări pașii corect. O să vă iasă. Dacă nu. Și acum voi unde. Cred că aici lui dracu. Mă scuzați că spun asta. Da, mă bine mă duc acasă, că dacă eram pe supraviețuire, măream din prima. Așa. Și așa arată portalul. Vă rog, dacă v-a plăcut, like și abonați-vă la mine. Sunt nou pe YouTube. La revedere!